Bună din nou, am spus că ne revedem iară să vă arăt lucrurile cu care mă ocup eu și animalele mele. Deci, cum să vă arăt eu vouă, culoarea mea preferată este negru. Am aici chestii mai multe, deci am arăt cu ce mă ocup eu mai mult pe Facebook sau pe chestii de astea. Deci, aici fac Cape Carmen like de astea. Aici chestii de astea. Mai am o sărudă și te va iubi. Mai am Cape Carmen like a dog. Și multe alte chestii. Asta este poza mea de profil pe Facebook. Mi-mi place foarte mult să fac așa ceva. Și tocmai acum am băut un pahar de suc. Mai arăt ce am pe aici. Am flăcări. Am usat de telefon.